dubla campioană olimpică Sandra Izbașa. Sărma Sandra, bine ai venit! Bună ziua și bine v-am găsit! Și Sandra, cum este acum, să spunem, viața de după gimnastică? Cum este gimnastica fără Sandra? Gimnastica fără Sandra nu pot să spun cum este. Ce pot să vă spun este că mă simt foarte bine în afară, văd partea și mai frumoasă a vieții, am timp mai mult pentru mine și mă pot ocupa în special de proiect, cum am zis și săptămâna trecută. Este o caravană a gimnasticii lansată de doamna Mariana Bitang și domnul Belu, în parteneriat cu OMV Petrom, și sperăm să găsim noi fetițe să vină la gimnastică, să facă de performanță. Conștientul lucrează în momentul respectiv și asta mă face să mă simt bine. Emoțiile sunt până ajungi pe podium. După ce te-ai urcat pe aparat, practic te detașezi de orice. Cum ați caracteriza-o pe Sandra Izbașa în câteva cuvinte? Este o gimnastă și părerea mea, i-am spus-o și ei, că ar fi mai putut face gimnastică în continuare, gimnastică cu un potențial fizic în special fantastic, cu o abilitate cu totul ieșită din comun. Cred că Sandra, dacă juca handbal pivot, avea probabil rezultate la fel de bune. Deci un copil făcut parcă pentru sport, pentru mișcare, pentru performanță. Deci o persoană care știe ce vrea, o persoană realistă, o persoană care și-a exploatat la maximum, să spunem, oportunitățile pe care le-a avut la competițiile mari, la Olimpiade în special. Și eu cred că acum, după două medalii de aur la două Olimpiade diferite, la două aparate diferite, poate să se considere o gimnastă împlinită și o gimnastă care și-a făcut datoria, în primul rând, pentru cei care au pregătit-o, pentru România, și a dat, să spunem, satisfacție celor care și-au pus speranțe în ea și au crezut în ea. Modestă, o prietenă bună, ne ajuta mereu și competitivă, să spun. Normal că ne lipsesc toate colegele, și Cătă și ea și multe altele, și era mai frumos pentru că era mai multă atmosferă. Nici acum nu lipsește această atmosferă, dar normal că ne lipsește. Ce aducea în plus, Sandra? Acea vorbă care lipsea, care ne trebuia să ne motiveze. Cum ai caracteriza-o pe Sandra Izbașa? O colegă bună, un lider, la rândul ei cum a fost lider, un lider bun, ne încuraja când trebuia, ne ajuta și la rândul nostru și noi pe ea. Sandra, ești mulțumită de cum au vorbit colegele despre tine? Da, nu mă așteptam, sincer. Sunt deosebit de drăguțe față de mine. Crezi că le lipsești? Ai văzut liderul, atmosfera, acum o ele vorbă trebuie bună? să fie lideri. De fapt, și Diana Bulimar și Larisa Iordache trebuie să fie amândouă lideri și să se ajute una pe cealaltă ca să construiască în jurul lor o echipă puternică. Acum, dacă o să vin și eu, dar nu vreau să promit absolut nimic, important este să se concentreze ele și să facă exercițiile exact așa cum le prezintă acasă, fiindcă aceste europene, mondiale și ediții ale Jocurilor Olimpice nu ți le mai dă nimeni înapoi. Trebuie să-ți fructifici fiecare moment în orice zi. Tu ai fost numărul 1, dar la Jocurile Olimpice de la Londra ai câștigat medalia de aur la un aparat, nu spunem probă că trecem de la scrim la gimnastică, la un aparat care nu era al tău, să spunem, da? Tu erai cea mai valoroasă în timp, așa neobișnuit, cu solul și cu bârna? Mai mult cu solul. Mai mult cu solul, da, corect, da? Da. Și dar ai dat lovitura la sărituri. Cei drept, în ultimii 2 ani, de când m-am reapucat de gimnastică după acea accidentare din 2009, domnul Belu și doamna Mariana Bitang au avut așa o chestie pentru mine, să mă împingă către aparatul sărituri și m-au convins într-un final că pot să-l fac, că am forța necesară și de ce nu, să mă duc la o competiție majoră, să am 2 finale, de ce doar una? Și iată că a ieșit acel rezultat deosebit, cu toate că favorita la medalia de aur era American Cup. Până la urmă, emoțiile își spun cuvântul. Eu am intrat ultima, pot să spun că am avut noroc, fiindcă îmi place să intru ultima, nu m-am uitat pe toată perioada competiției, n-am văzut absolut nimic. Ce a făcut Sandra Izbașa în perioada asta, de când s-a lăsat de gimnastică? Păi, mai exact, cred că am vreo 6 luni.
de când m-am lăsat de gimnastică, am încercat să fiu tot timpul ocupată cu câte ceva și iată că am reușit, pentru că domnul comandant George Boroi împreună cu Clubul Steaua m-au ajutat și m-au angajat pe un post mai clar, coordonator de imagine, și mă ocup și de proiectul în care suntem acum implicate, relansarea gimnasticii românești. Ce ai făcut în ultima perioadă, să spunem, și nu puteai să faci în perioada în care făceai gimnastică? Mai mult timp liber, aș zice, mai mult timp pentru mine și mă bucur pentru că văd o altă parte din mine, pentru că știam doar să muncesc și atât. Mai puțin cu prietenii, da, depinde acum, pentru că în viață există și sacrificii, i-am pierdut pentru că am luat-o pe alte căi, sunt foarte puțini prieteni, dar buni. La ce visezi acum? Acum pot să spun că dorm mult mai liniștită pe pernă, chiar asta vorbeam și cu părinții mei, că în sfârșit când pun capul pe pernă simt că mă odihnesc. Da, înainte îmi repetam exercițiile pentru că a doua zi vroiam să le execut cât se poate de bine și să nu enerveze antrenorii. Într-adevăr, în unele zile ieșea, în altele zile mai oboseam și eu. Te-a tentat vreodată antrenoratul? Nu. Zic sincer, pentru că știu cât au muncit antrenorii cu mine, iar eu știu exact ceea ce se petrece în sală și chiar nu vreau să iau parte. Mă simt foarte bine în ceea ce fac în momentul de față. Ai fost un elev dificil? Acum las la aprecierea antrenorilor, nu știu dacă am fost un elev dificil. Ceea ce știu este că nu prea ascultam așa de fiecare dată. Cât de mult te atrage scena și lumina reflectoarelor? Aș zice foarte mult, pentru că mie de mică mi-a plăcut. Intenționezi să urmezi câteva cursuri de actorie? Mi-ar plăcea câteva cursuri de actorie, acum nu știu când, unde, dar aș fi tentată, sincer. Te-ai vedea? M-aș vedea, asta? da, pentru că am mai jucat teatru și în sală. Într-o perioadă erai atrasă de designul vestimentar. Da, aș putea să spun că sunt la curent cu tot ceea ce se poartă, doar că până la urmă port ceea ce mă simt eu cel mai bine și mă face să mă simt bine. Unde te vezi în 5 ani de zile? Nici nu știu. Nici noi nu știm unde va fi Sandra peste 5 ani, dar știm sigur că acum este lângă noi și la Academia DigiSport cu Tibi, iarăși a fost o atmosferă extraordinară pe durata acestui material. Sandra, ai jucat teatru mult prin sala de gimnastică? Am jucat. Da? Am jucat, da, dar jucam doar atunci când eram foarte obosită și căutam o portiță de a face cu totul și cu totul altceva decât programul pe care îl primeam în ziua respectivă. Arată-ne puțin cum făceai când erai obosită și nu prea aveai chef și cum. Nu pot, trebuie să-mi intru în rol, nu pot. Acum chiar mă simt foarte bine aici. Corect, ca și să pot să da? spun. Nu, trebuie să fiu în atmosferă ca să pot să... Deci trebuia să fii obosită acum, să fii puțin trebuia cătretă chiar și să fiu obosită ca să pot să joc un teatru. Bineînțeles, antrenorii se prindeau, dar mă lăsau să cred că eu am dreptate, că am jucat un rol bun, dar le mulțumesc pe această cale. Ai spus și în acest material, am citit și la tine pe site, apropo, felicitări pentru site-ul tău, este clar cel mai complet al unui sportiv sau fost sportiv al României. De unde această idee? Mulțumesc, de unde această idee? Eu nu mă ocup personal de vreun site. Da? Nu. Sandra Izbașa, da? Da, nu sunt eu, cu siguranță. Nu ești tu? Nu. Dar totul e oficial acolo. Totul e oficial, probabil din ziare. Da. Este adus oricum la zi. Vreau să te întreb despre prietenie, pentru că spuneai la un moment dat că nu crezi în prietenie sau n-a fost redactat ca lumea... Nu crezi în prietenie? La ce? Nu am zis că nu cred în prietenie, este vorba că făcând aceste sacrificii de a intra în lot de la o vârstă destul de fragedă, de la 12 ani am plecat, când cei mai buni prieteni ai mei erau cei de la școală sau fetele de la colegele mele de la gimnastică, despărțindu-mă de ei, automat s-au rupt și legăturile. Fiecare a plecat pe drumul lui, al ei, și am mai păstrat legătura, doar că nu poți acum să ieși în oraș și să povestești ce povesteai când erai mic. Ar trebui să mă reacomodez. Doar că am acum prieteni puțini și foarte buni. Și cu teatrul? Cu teatrul din sală, cu teatrul, să spunem, de zi cu zi, pentru că ai spus că ai vrea să iei câteva lecții de... Aș vrea, da.
Nu știu când se va ivi această portiță, dar m-aș bucura. Te așteptai ca Larisa și Diana să intre atât de ușor în ritm, să spunem, în acest început de an? Da, mă așteptam, fiindcă aceste etape de cupă mondială sunt în fiecare an. Știu că imediat după mondiale ele nu au avut foarte lungă pauza și au intrat încă din decembrie să se pregătească pentru aceste competiții. Într-adevăr, competițiile majore sunt anul acesta atât europenele pe echipă, cât și mondialele din octombrie, fiindcă începe ușor calificarea pentru Rio. Primii 24 o să se califice acum la campionatele mondiale din China și eu am mare încredere în ele că se vor aduna și vor face o execuție și exact ce și-au pregătit în sală o să fie frumos și la competiție. Și vreau să te mai întreb, cât de mult contează faptul că după fiecare ediție de Jocuri Olimpice se schimbă acel cod de punctaj? De fiecare dată. După o ediție a Jocurilor Olimpice, de fiecare dată s-au schimbat în avantaj sau în dezavantajul nostru, depinde acum. Pentru că am citit o declarație a ta, vei vedea cât de ușor ai putea să te acomodezi la noul cod de punctaj, nu? Ca să vezi dacă poți să reintri pentru Rio. În 2013, practic, am luat un ușor contact cu noul cod. Într-adevăr, la sol s-au modificat câteva lucruri. Probabil acum cum se poate privi, în avantaj sau în dezavantaj. Un singur lucru știu, că nu mai avem voie să ne odihnim pe colț sau să vizualizăm diagonala pentru a pleca pe un element destul de dificil, ceea ce pentru mine a fost o schimbare destul de mare. Am făcut față la mondiale, acum nu știu cât o să fac față și pe celelalte aparate, pentru că și la sărituri, și la paralele, și la bârnă s-au mai schimbat câte ceva. Sandra, știu că ai primit o ofertă din partea președintelui Stelei, comandantul George Boroi. Dacă mai este de actualitate, ți-a spus... Păi sunt coordonator de imagine. Corect, da. Și ți se propusese să fii și coordonatoare la secția de gimnastică sau să... Nu, ceva era de genul ăsta? între coordonator de imagine de fapt, și... Da, coordonator de imagine și coordonator de a conduce secția de gimnastică, atât feminin cât și masculin. Dar i-am spus că pentru moment este foarte bine pentru mine coordonator de imagine, fiindcă pot să mă ocup și de proiectul Caravana Gimnasticii. Ok, deci acum se spune că ești și reprezentant al clubului Steaua aici la noi în studio, da? Da. Și cum e? Te simți bine acolo la club? Cum este cu colegii acum când nu mai ești în activitate? Sunt foarte bine, am destul de multă activitate, mai ales că implicându-mă în acest proiect, oarecum le fac deodată. Atât imaginea clubului Steaua, cât și imaginea caravanei gimnastice, care a pornit de pe 25 martie, oficial. Tot ce îmi doresc este ca ele să se prezinte onorabil atât la europene cât și la mondiale și să-și vadă interesul în sală, să-și fructifice fiecare zi în favoarea lor. Și totul va fi ok. Și totul va fi ok. Vom vedea rezultatul la final, dar să fie concentrate.